Iată o imagine a tribunei, cum vă spuneam, arhiplină, mulți suporteri din țară venind să încurajeze pe dinamoviști, de la Câmpina sau de la Alba Iulia, de la Ploiești sau de la Dorohoi. Mircea Lucescu și Florin Cheran, antrenorii dinamoviștilor, au trimis pe teren următoarea formație. Stelea în poartă și jucători de câmp Mihăescu, Klein, Rednic, Timofte, Andone, Vaișcovici, Sabău, Răducioiu, Mateuț și Lupu. Rezervele formației dinamoviste sunt Câmpeanu pentru portar și Mezaroș, Doboș, Matei și Cezar Zanfir pentru jucători de câmp. Și acum Lupu lansat în dribbling, rămâne în posesia balonului. Lupu, pasă foarte bună a lui Lupu spre Sabău, din nou faultat la 16 metri, ușor lateral stânga de poarta lui Sarganis. Zid din 6 jucători greci, trage foarte puternic Vaișcovici și prinde portarul Sarganis. O pasă greșită și jucătorii greci în atac. Samaras spre Colev, șut foarte puternic. Din nou Sabău. Se jnește Răducioiu foarte bine, doi jucători, acum Vaișcovici pe partea dreaptă. Centrarea lui Vaișcovici, Răducioiu, șut din întoarcerea lui Răducioiu și extraordinar reflex al lui Sarganis. Lupu, presat de Georgacopoulos, trimite înapoi până la Rednic. Acum Sabău, Rednic se infiltrează în atac, pasă excelentă a lui Sabău, Rednic singur cu Sarganis, Rednic la o parte, gol! Dinamo! Minutul 22 al partidei, acțiune excelentă a jucătorilor dinamoviști, inițiată de Rednic, minge prelungită până la Sabău, care îl regăsește pe Rednic în fază de finalizator. Și 1-0 pentru Dinamo în minutul 22 al partidei. Iată, revedeți faza cu Rednic plecat în atac, schimb de pase excelent cu Sabău. Acesta îl deschide la adâncime printre jucătorii greci. Sarganis iese, nu poate să agațe balonul și Rednic nestingherit de la 15 metri trimite în poarta goală. Timofte. Pasă excelentă spre Mateuț. Mateuț singur cu portarul Sarganis. Și 2-0 în acest moment, stimați telespectatori, minutul 31 al partidei. O pasă excelentă primită de Mateuț. Acesta îl vede pe Sarganis ieșit din poartă și trimite frumos cu boltă peste el, exact ca la Atena, când dintr-o poziție aproape similară a sesizat și atunci când Sarganis este ieșit din poartă și a trecut balonul cu boltă peste portarul atenian. Iată din nou faza cu Mateuț față în față cu Sarganis, pe care îl trece cu acest superb lob, majorând scorul pentru dinamoviști la 2-0 în minutul 31 al partidei. Minge spre Calațis. Colev. Și gol înscris în acest moment de jucătorii oaspeți, cel care a reușit să trimită balonul în poarta lui Stelea este Samaras, cel despre care vă spuneam că, în pofida faptului că poartă pe tricou numărul 3, joacă avansat. Iată că ceea ce spuneam la un moment dat despre echipa greacă se adeverește. Klein combină foarte bine cu Timofte, centrarea lui Timofte și Sarganis iese cu un reflex îndepărtând pericolul. Câștigă jucătorii noștri. Mateuț până la Vaișcovici, excelentă pasă de peste 40 de metri. Vaișcovici are în față un adversar, întârzie pasa și țâșnește Sabău. Sabău rămâne în posesia balonului, intră în careu, Sabău îl întoarce și 3-1 în acest moment, stimați telespectatori. Excelentă fază creată de jucătorii de la Dinamo. Sabău, cu un cal imperturbabil, a reușit să întoarcă pe fundașul central Mavridis, apoi să-l păcălească și pe portarul grec
Sarganis și să majoreze scorul la 3-1 în minutul 41 al partidei. Iată, revedeți faza. Sabău, foarte sigur de el, înscriind cel de-al treilea gol al dinamoviștilor. Până la Lupu. Șut puternic al lui Mateuț și gol în acest moment, stimați telespectatori, minutul 49, 4-1 pentru Dinamo, după o acțiune din nou foarte reușită a jucătorilor din șoseaua Ștefan cel Mare. Mateuț șutează sec cu stângul în colțul scurt, învingându-l pentru a patra oară în această după-amiază pe portarul Sarganis. Iată faza, foarte bine angajat. Mateuț șutează din afara careului pe colțul scurt al porții lui Sarganis, învingându-l pe acesta. Vaișcovici combină cu Lupu, acesta trimite pe dreapta lui Rednic. Sabău, combinație Sabău-Rednic, Răducioiu, excelentă fază și 5-1 pentru Dinamo! Într-adevăr, pase ca pe asă, dinamoviștii dezlănțuiți la începutul acestei reprize secunde și 5-1 în minutul 51. Sabău, autorul golului, după o excelentă combinație în atac a jucătorilor dinamoviști. Bravo Dinamo! Spectacol fotbalistic, într-adevăr, astăzi pe stadionul din șoseaua Ștefan cel Mare. Publicul aplaudă și scandează cu căldură numele echipei favorite, Dinamo București. Și tribuna scandează în acest moment numele lui Mircea Lucescu. Timov de pătrundere pe partea stângă, pasă înapoi, șut puternic al lui Mateuț, blocat de Hagi Atanasiu. Faza încă nu s-a încheiat. Foarte Cărăducioiu, excelentă fază creată de Dinamo. Minutul 53 al partidei. Excelentă pasă pe spate spre Mihăiescu al lui Vaișcovici, cap Răducioiu. Și din nou mare ocazie dinamovistă, minutul 61 al partidei. Înalt în fața porții, Capandone și Sarganis, într-un efort superb, reușește să rețină în ultima instanță după ce scăpase balonul. Răducioiu era și el foarte aproape, fază petrecută și posibilitate de contraatac pentru jucătorii noștri. Lupu în posesia balonului. Pasă foarte bună până la Răducioiu, Răducioiu spre Vaișcovici, Vaișcovici la colțul careului, șut dar destul de slab al lui Vaișcovici. Rednic îl angajează pe Klein, Klein rămâne în posesia balonului, șutează destul de puternic și Sarganis reține. Sabău, pasă foarte bună spre Timofte, Timofte pătrunde în careu, șutează puternic, dar pe lângă poarta lui Sarganis. Samaras prelungește până la Polac și iese cu foarte multă siguranță, ca de obicei, spune Stelea, reținând, trimite până la Mateuț. În apropierea lui se află Vlahos. Mateuț, cred că va șuta la poartă, dar este blocat. Mingea ajunge la Cezar Zanfir, centrarea lui Cezar Zanfir. Din nou Mateuț, fază foarte bună, creată de dinamoviști și la un pas de gol din nou. Mateuț, de înapoi până la Lupu, talonat de Vlahos, trece cu mare ușurință de el, centrează, dar mingea îl depășește pe Rednic, nu și pe Timofte, care îi pasează înapoi lui Klein. Schimb de pase Klein-Timofte, Klein din nou, care șutează și înscrie! 6-1 pentru Dinamo, cu exact un minut înainte de încheierea partidei. Superbă fază, superb efort, superb gol, ca să nu spun superbe goluri, pentru că toate cele 6 goluri înscrise astăzi de Dinamo pe propriul teren au fost unul mai frumos ca altul. Deci în minutul 90, Klein reușește să înscrie pentru Dinamo cel de-al 6-lea gol. Numai jucând cu cei puternici și învingându-i poți pătrunde în fotbalul mare și Dinamo a demonstrat de foarte multe ori acest lucru.